Secția de lupte copii a Clubului Sportiv Muscel a participat pe 18 februarie la Slatina la cea de-a doua etapă interjudețeană, în cadrul căreia sportivii au reușit să urce pe primele trepte ale podiumului. Astfel, la categoria 32 kg, Radu Simion a ocupat locul 2, tot la această categorie Alexandru Bojneac s-a clasat pe locul al treilea. La categoria 38 de kg, Alexandru Stan a obținut locul 2 și Adelin Falcă locul 3. La categoria 42 kg, Dan Angel a obținut locul 2. La categoria 60 de kilograme, Valentin Nică a obținut locul 1 și tot la această categorie Octavian Gheorghe a obținut locul 2. De asemenea, judoca mușceleni au participat pe 18 februarie la etapa județeană Under 20, care s-a desfășurat în municipiul Câmpul Lung și a obținut numeroase performanțe. Astfel, la categoria de 60 kg, Sorin Matei a obținut locul 3, la categoria 66 de kg, Marian Cazacu a obținut locul 1, la categoria 73 de kg, Eduard Jinga s-a clasat pe locul al doilea, iar la categoria 81 de kg, Ovidiu Ștefan s-a clasat pe locul al treilea. La categoria 48 de kg femininu, Ana Nicolaescu a obținut locul al doilea.